Salutare prieteni, bine ați venit la Fără Filtru cu Dodo, adică cu mine. Suntem în vineri dimineața, 1 august, iată că vine și mult așteptata zi pentru cei care vor să încaseze ceva și nefasta zi pentru cei care trebuie să dea ceva, adică pentru noi. Dar nu despre asta e vorba, ci vreau să vă vorbesc astăzi despre un subiect destul de cald pentru cei care sunteți interesați de subiecte calde, la cald așa. Și vreau să vorbim despre așa numitele treziri spirituale care de-a lungul vremii au fost. Dumnezeu a făcut treziri puternice, treziri spirituale în rândul oamenilor, în rândul generațiilor, și fiecare generație, fiecare epocă a avut un lider care a fost acolo în a declanșa, prin care de fapt Dumnezeu a declanșat trezirea spirituală. Așadar, treziri spirituale, nu vreau să vorbesc despre trezirile spirituale, ci sau cel puțin nu în forma în care ne-am obișnuit noi să le cerem. Pentru că mi se pare mie, de fapt nu mi se pare, e o realitate în foarte multe cercuri de rugăciuni, în cercuri mai ales penticostale, carismatice și nu numai, se cer aceste treziri spirituale. Însă vreau să vă adresez o întrebare, și o întrebare care să vă dea de gândit. Chiar mai vrem noi o trezire spirituală cu adevărat? Sau vrem o formă religioasă după tiparele noastre, care să nu ne deranjeze pe noi prea mult sau chiar deloc să nu ne deranjeze, să nu... Ori marile treziri, eu știu că întotdeauna au cam deranjat pe cei din jur. Chiar ne dorim o trezire spirituală? Suntem capabili să percepem o trezire spirituală, sau pur și simplu rugăciunile noastre sunt ascultate de Dumnezeu, ne dă trezire spirituală și noi începem să executăm trezirea spirituală încă din fașă, sau cel puțin acea trezire spirituală să lovește de niște inimi închise, de niște inimi reci. Pentru că eu văd un lucru, noi cerem foc din cer. Noi cerem foc din cer, cerem revărsarea Duhului Sfânt, cerem treziri naționale, mondiale, chiar la nivel de biserici, la nivel de sate, Doamne, fă trezire spirituală în satul cutare. Noi le cerem aceste lucruri, cerem foc, cerem puterea Duhului Sfânt care să facă aceste treziri. Dar ne trezăm că atunci când Dumnezeu trimite pe cineva pe care noi nu-l înțelegem, nu-l pricepem, ne cam deranjează, adică când apare unul mai ciudat, așa, care nouă ni se pare ciudat, cu un trecut, să vă zic așa, greu în spate. A fost un trecut greu, înțelegeți voi ce vreau să vă spun? Poate tatuat, poate cu piercing-uri, cu cercei de ce, poate ieșit tocmai de la droguri, de la dezintoxicare sau cum se numește, că nu știu, sau poate ieși dintr-un mediu stricat. Oricum, stricați stăți cei care i-am adus aminte, și drogață și bețivani, și da, iese dintr-un mediu stricat, pe care îl numim noi stricat. Ce facem atunci? Poate chiar de acolo vrea Dumnezeu să ridice pe unul, să-l facă lider și să facă o trezire spirituală cu el. Ce facem? Îl privim de sus. Cine ești tu? Tu vii și ne dai lecții, du-te acasă și mai învați, du-te acasă și mai crești, du-te acasă și mai pui mâna pe Scriptură. Tu vii, mă, tu ne înveți pe noi, tu îl analizăm, îl trecem pe filtrul rațiunii noastre, îl trecem pe filtrul nostru al religiozității, îl judecăm, îl întoarcem pe toate părțile, să găsim, să fii fără cusur. Noi găsim cusururi în orice, suntem buni de a găsi cusur. Și uneori, fără să ne dăm seama, omorâm trezirea, poate chiar din fașă. Noi suntem cei care
omorâm trezirea chiar din fașă. Și vreau să mă mai întreb în dimineața asta, tot așa retoric, dacă ar veni o trezire reală, așa cum ar vrea-o Dumnezeu, nu cum o vrem noi, nu cum o proiectăm noi în mintea noastră, în gândurile noastre, până în religiozitatea noastră, nu cumva riscăm să treacă trezirea asta spirituală așa fain pe lângă noi? Sau mai grav, să-i punem piedică chiar noi care ne-a rugat pentru trezirea spirituală, că nu e așa cum vrem noi. Noi credem că Dumnezeu lucrează după visele noastre, după planurile noastre. Doamne, fă o trezire spirituală, dar în condițiile noastre, să o putem noi, să vedem, da, asta e trezire spirituală. Ori de fiecare dată când au fost treziri spirituale mari, lucrurile astea ori cam deranjat și până la urmă oamenii și-au dat seama, chiar și ăia cu pietrele în mână și-au dat seama, bă, asta a fost o trezire spirituală. Pentru că vreau să vă spun că Dumnezeu nu lucrează după tiparele noastre, că de-aia e Dumnezeu. Niciodată nu o să lucreze după tiparul meu sau după tiparul tău, bă, ăla trebuie să aibă cravată, ăla trebuie să fie la costum, bărberit, fără barbă, cu păr sau fără păr, că la alții un lider ar trebui să fie bărberit în cap, la alții cu păr, cu gel, în fine. Dumnezeu nu a făcut-o niciodată. Nu a întrebat pe nimeni nici când l-a ales pe Moise și l-a ales pe Moise Dumnezeu, nici pe David, despre care spune, zice, om după inima mea, l-am ales pe David, om după inima mea, nu după inima ta, nici după inima mea, după inima nimănui, om după inima mea. Și ei și-au ales, pe Saul l-au avut, după inima lor, ăla a fost liderul, ăla a fost puternicul lider pentru popor atunci. Asta e un exemplu, o paranteză. Nici pe Petru nu a întrebat Domnul pe nimeni dacă bă, îl aleg sau nu, că ăsta o trădat pe Domnul Iisus, ăsta l-a vândut. Nici pe Pavel, care a fost un criminal. Înțelegeți ce vă spun? Dumnezeu lucrează după tiparele lui și nu întreabă poporul dacă îi place sau dacă nu îi place, că de-aia e Dumnezeu. Dumnezeu i-a ales și gata. Cam asta e socoteala. Așa că în loc să ne rugăm pentru o trezire, ca Domnul să facă o trezire pentru noi, hai să ne rugăm să fim suficienți de pocăiți, de smeriți și sensibili încât să recunoaștem atunci când s-ar putea să fie o trezire spirituală. Chiar dacă nu vine în hainele pe care le visăm noi, pe care le aprobăm noi, după cravatele pe care noi le afișăm, chiar dacă nu vine după frezele gelate, parfumați, așa cum vrem noi, după ținută, după batic, după fuste, chiar dacă nu vine în segmentul ăsta, în tiparul ăsta, ar trebui ca să cerem Dumnezeu să înțelegem lucrurile astea. Să fim mai vigilenți, să fim mai pocăiți și să acceptăm voia lui Dumnezeu, pentru că niciodată nu o să vină voia lui Dumnezeu după agenda noastră, după planurile noastre pe care noi le schițăm. Duhul Sfânt suflă unde vrea, încotro vrea și Dumnezeu face ce vrea, că e suveran. De-aia Dumnezeu, planurile voastre de la cer la pământ față de planurile mele, gândurile mele. Așa că ar trebui să ne gândim la treaba asta în modul cel mai serios. Așa că întrebarea cea grea, suntem gata să-L urmăm? Suntem gata să luptăm pentru El? Dacă Dumnezeu ar vrea să facă o trezire spirituală și să scoată oameni, un lider, tocmai de acolo dintre drogații ăia pe care noi considerăm niște nenorociți, tocmai dintre comunitățile astea de LGBT, ca Domnul să-l scoată pe unul de acolo și să fie un lider, să facă o trezire spirituală în rândul oamenilor care și-au pierdut direcția. Dacă Dumnezeu s-ar folosi de un tatuat, un rocker din ăla, așa, tot plin de piercing-uri cu... Ce ai avea împotriva? Nu, Doamne, nu-i de la tine, asta nu-i de la tine, sigur nu-i de la tine. Dacă ai fost provocat de mesajul ăsta, lasă-mi un gând în comentarii, da, lucruri serioase, nu bazaconii și nu jigniri, că nu jignesc pe nimeni, și dă-l mai departe, dacă crezi că merită.
Poate trezirea începe chiar cu tine. Poate. Dumnezeu nu caută neapărat oameni școliți, teologi, cum căutăm noi. Bă, ăsta are școli, ăsta ar fi bun, mă, de o trezire spirituală. Nu. Dumnezeu ia și ciobani și pune acolo sus. Dumnezeu lua și criminali, i-a pus acolo sus, lideri. Așa că poate trezirea începe chiar cu tine. Doamne ajută, Doamne dă izbândă. Vă salut!